Oare vă întrebați de ce rușii ne-au trădat în primul război mondial? Era aproape să ne iau Austro-Ungaria, tot teritoriul nostru. Ne-au luat până și capitala. Dar în 2007 am intrat în clubul de băieți șmecheri în EU, adică prescurtarea de la Uniunea Europeană. Și nu mă întreb de ce Germania nazistă cu Japonia au făcut prostia idiotă să atace teritoriul Americii. Dar ce s-a întâmplat? Japonia a fost bombardată și împărțită în două felii, una comunistă iar una capitalistă, iar Germania nazistă tot la fel. Dar aici îi și o poveste tristă că ne-am și trădat și noi pe ruși, ne-am dat cu nemții. Dar și ei ne-au trădat, era să ne ia Austro-Ungaria tot teritoriul. Deci, povestea e rezolvată.